Salut! În această serie de videouri vom învăța să citim cuvinte formate dintr-o silabă care conțin vocalele scurte, adică short vowels. În acest video ne ocupăm de vocala scurtă E, din cuvântul elephant. Spune cu mine, elephant. Vocala scurtă E se mai află la începutul cuvintelor electricity, end, egg, enter, exit, eggplant. Spune împreună cu mine, E. Super! Hai să mergem să citim. Urmează o serie de cuvinte formate dintr-o silabă care conțin vocala scurtă E. Întâi vom citi începând cu prima coloană și mergând în jos terminațiile acestor cuvinte. Spune după mine. Ebb, ec, ed, f, egg, ej, ec, l, m, n, ep, s, et, ev, ex, ez. Foarte bine! Hai să citim câteva cuvinte care se termină cu et. Spune după mine. Bet, jet, let, met, pet, net, set, vet, wet, get. Super! Mergem mai departe cu cuvinte care se termină în N. Den, hen, men, pen, ten. Super! Cuvinte care se termină în egg. Spune după mine. Bag, keg, leg, peg, egg. Bun. Cuvinte care se termină în ed. Bed, fed, led, red, wed. Super! Continuăm cu cuvinte care se termină în L. Bell, fell, sell, tell, well, yell. Super! Mergem mai departe. Less, mess, yes, hem, web, pep, fez. Mai repetăm câteva cuvinte care încep cu B. Bed, beg, bell, bet, led, leg, less, let. Super! Acestea au fost cuvintele formate dintr-o silabă care conțin vocala scurtă E. Mult succes mai departe! Repetă de ori de câte ori ai nevoie pentru o pronunție corectă.